Fiule, fiico, chiar în acest moment un mesaj ajunge la tine și am nevoie să rămâi aici pentru încă câteva minute, fără să te lași distras, fără să treci mai departe, fără să te îndoiești de motivul care te-a adus la aceste cuvinte. Poate crezi că ai dat peste acest videoclip doar dând scroll pe ecran, dar există un tip de întâlnire care nu se întâmplă din întâmplare. Există un tip de coincidență, care este de fapt o rânduială. Și dacă inima ți s-a strâns pentru o clipă când ai citit titlul, dacă ceva în tine a simțit o chemare tăcută, atunci înțelege. Spiritul tău a recunoscut ceea ce mintea ta obosită încearcă să nege. Nu ești aici din greșeală, nu ai fost uitat, nu ai fost lăsat în urmă, ai fost păstrat. Și spun asta cu tărie, pentru că am văzut ceea ce tu nu ai văzut. Am văzut uși închizându-se în fața ta, am văzut oportunități care păreau ale tale scurgându-se printre degete, am văzut promisiuni care păreau aproape îndepărtându-se când aveai cea mai mare nevoie. Te-am văzut rugându-te și auzind doar liniște. Te-am văzut încercând din nou și din nou și simțind ca și cum lumea nu ți-ar răspunde. Te-am văzut întrebându-te, în nopți despre care nimeni nu știe, dacă Dumnezeu te ignoră, dacă cerul a obosit de tine, dacă plătești pentru ceva, dacă ai fost pedepsit pentru că ai avut speranță. Ascultă cu claritate. Nu ai fost niciodată ignorat. Ai fost protejat de lucruri care păreau bune, dar care nu ar fi rezistat greutății a ceea ce urmează. Ceea ce ai numit întârziere a fost un scut. Ceea ce ai numit respingere a fost o redirecționare. Ceea ce ai numit pierdere a fost cerul îndepărtând ceea ce îți secătuia pacea înainte să îți distrugă viitorul. Au existat drumuri pe care nu ar fi trebuit să mergi niciodată, încăperi în care nu ar fi trebuit să stai niciodată, alianțe pe care nu ar fi trebuit să le faci niciodată, oameni cu care nu ar fi trebuit să construiești nimic. Și pentru că nu puteai vedea curba de dinainte, protecția a apărut uneori o pedeapsă. Te-ai uitat în urmă și te-ai gândit, de ce nu am reușit? De ce nu s-a deschis? De ce mie? Și îți spun, pentru că ceea ce era în spatele acelei uși nu ar fi putut susține următoarea ta etapă. Părea o oportunitate, dar era o povară. Părea un avans, dar era o capcană. Părea un răspuns, dar era o abatere. Există o vreme când cerul se închide pentru a salva. Există o vreme când cerul tace pentru a te menține viu pe dinăuntru, pentru că dacă ai primit prea devreme ceea ce ai cerut, ai primit la pachet și lanțurile ascunse în acel dar. Și știu că doare să auzi asta, pentru că nu voiai să te abați, voiai doar să respiri. Nu voiai măreție, voiai doar stabilitate. Nu voiai lux, voiai doar să nu mai numeri fiecare leu și să numeri zilele. Voiai doar o alinare simplă, o pace mică, un semn că lupta nu va fi veșnică. Și totuși viața părea să strângă menghina, ca și cum totul devenea mai greu tocmai când ai decis să te schimbi, tocmai când ai decis să fii mai bun, tocmai când ai decis să crezi. Ai început să simți acea neliniște interioară, ca și cum ceva ar fi pe cale să se întâmple, ca și cum pământul s-ar mișca sub picioarele tale, ca și cum pieptul tău ar purta o grabă pe care nimeni nu o putea înțelege. Această neliniște nu este anxietate fără sens. Această neliniște este spiritul tău care percepe schimbarea înainte ca ochii tăi să o vadă. O simți pentru că este aproape. O simți pentru că ceva se întoarce. O simți pentru că vechiul capitol se închide și cel nou începe să împingă ușa. Și am nevoie să îți amintești cine ai fost în ultima vreme. Ai fost persoana care a continuat să apară, chiar dacă pe dinăuntru erai epuizat. Ai fost persoana care a ținut totul la oaltă pentru toată lumea, în timp ce nimeni nu te ținea pe tine. Ai fost persoana care zâmbea pe din afară și se frângea pe dinăuntru. Ai fost persoana care spunea, e totul bine când nu era. Au fost zile în care ai vrut să renunți și totuși nu ai renunțat. Au fost nopți în care ai crezut că nu vei mai suporta încă o dimineață și totuși te-ai trezit. Au fost momente în care te-ai simțit singur chiar și într-o cameră plină și totuși ai continuat. Asta nu a trecut neobservat. Asta a fost contorizat. Asta a fost văzut. Și vin să-ți spun că tunelul prin care ai mers începe să se deschidă spre lumină. Poate că încă nu simți căldura completă, dar primele raze îți ating deja fața.
Versiunea ta care a învățat să supraviețuiască în întuneric este pe cale să cunoască versiunea ta care s-a născut să prospere în lumină. Și nu spun să prospere doar financiar, spun să prospere ca viață, ca suflare, ca bucurie care nu depinde de toanele altora, ca pace care nu este furată de știri, de facturi, de amintiri, de frică. Nu ai fost făcut să lupți pentru totdeauna. Nu ai fost făcut să porți durerea ca identitate. Durerea care a trecut nu a fost trimisă să te distrugă. A fost permisă pentru a dezvălui o putere în tine pe care confortul nu ar fi dezvăluit-o niciodată. Pentru că acolo unde te îndrepți, aveai nevoie de profunzime. Aveai nevoie de discernământ. Aveai nevoie de compasiune fără naivitate. Aveai nevoie să înveți să spui nu. Aveai nevoie să înveți să te îndepărtezi de ceea ce te îmbolnăvește. Și poate nu înțelegi încă, dar cerul construia în tine o structură care să reziste la greutate, pentru că ceea ce vine nu este puțin. Ai observat cum, în unele momente aproape ai reușit, aproape ai obținut acel loc de muncă, aproape ai scăpat de acea datorie, aproape te-ai vindecat de acea durere, aproape ai avut destui bani, aproape ai fost fericit. Ai trăit mult timp într-o stare de aproape, ca și cum viața te-ar lăsa pe malul apei fără să îți permită să te scufunzi. Și asta a durut, pentru că aproape obosește. Aproape îți dă speranță și apoi o taie. Aproape te face să te învinovățești. Aproape te face să crezi că tu ești problema. Dar ascultă, aproape nu este destinul tău. Această eră a lui aproape se termină. Intri într-o eră a lui în sfârșit. În sfârșit înțelegi de ce anumite lucruri au trebuit să cadă. În sfârșit vezi de ce anumiți oameni au trebuit să plece. În sfârșit realizezi că nu era vorba despre faptul că tu erai insuficient, ci despre faptul că erai mutat. Pentru că acolo unde te îndrepți, nu toți pot urma. Unii oameni care s-au îndepărtat, care s-au răcit, care s-au schimbat brusc, nu au fost făcuți să stea în primul rând al viitorului tău. Nu e că nu ești demn de iubit, e că următoarea ta etapă cere maturitate, adevăr și aliniere, chiar multă lume nu vrea să crească. Multă lume vrea să rămână în același loc și cerul nu îți permite să cari pe cineva care a ales să stagneze, pentru că asta ți-ar întârzia vindecarea și ar întârzia și ceea ce Dumnezeu vrea să facă cu banii tăi. Da, cu banii tăi. Pentru că tema acestui mesaj nu este doar confortul emoțional, este provizia, este structura, este schimbarea concretă. Dar înainte să vorbesc clar despre asta, am nevoie să păstrez un lucru. Există o cheie specifică ascunsă în aceste cuvinte. Ceva va face click în spiritul tău și va debloca următorul nivel al vieții tale. Acesta nu este un discurs frumos, aceasta este o activare. Este ca și cum o piesă care nu era la locul ei începe să se potrivească. Este ca și cum inima ta, care se proteja pentru a nu fi dezamăgită, începe să deschidă o crăpătură. Și știu că mintea ta va încerca să te saboteze spunând, asta e prea frumos, asta nu poate fi pentru mine, am mai auzit lucruri asemănătoare și nimic nu s-a schimbat. Dar spiritul tău știe mai bine. Spiritul tău își amintește de momentele de liniște în care ai simțit schimbarea venind. Ai simțit-o când te-ai trezit fără motiv în mijlocul nopții, ca și cum cineva te-ar fi chemat din somn. Ai simțit-o în acea zi în care, după ultima mare dezamăgire, a venit un calm ciudat, ca și cum ceva în tine ar fi spus, s-a terminat. Ai simțit-o când viața te-a împins să lași să plece ceva fără de care credeai că nu poți trăi. Acela nu a fost un moment aleatoriu, acela a fost pregătire. Acela a fost cerul mișcând angrenajele. Așa că acum îți cer un mic pas de credință, un gest simplu, dar plin de forță. Abonează-te la acest canal și scrie în comentarii, îmi aleg noul început. Nu pentru aparențe, nu pentru algoritm, ci ca o declarație. Cuvintele tale poartă putere. Când îți rostești intenția, o plantezi în realitate. Când scrii, nu vorbești cu mine, vorbești cu propria ta viață. Îi spui trecutului tău, tu nu mă mai definești. Îi spui viitorului tău, te primesc. Și în timp ce faci asta, respiră cu mine pentru un moment. Trage aer în piept încet. Simte cum pieptul ți se ridică și coboară. Simte podeaua sub picioarele tale. Simte spațiul din jurul tău. Lasă maxilarul să se relaxeze.
Lasă umerii să coboare puțin. Ai ținut controlul atât de strâns încât mâinile îți sunt obosite. Și am nevoie să auzi. Este sigur să dai drumul. Nu îți abandonezi viața. Predai partea care nu a fost niciodată a ta de purtat. Frica constantă, nevoia de a forța rezultatele, obsesia timpului, rușinea de a nu fi ajuns încă acolo. Ai așteptat mult timp, mai mult timp decât ar înțelege majoritatea oamenilor. Dar așteptarea ta nu a fost goală. Așteptarea ta a fost un test de postură. Și nu ai devenit amar, nu te-ai corupt. Ai păstrat un tăciune de speranță viu chiar și când focul părea să se fi stins. Și de aceea recompensa ta nu vine ca niște firimituri. Vine ca restaurare, vine ca aliniere, vine ca dreptate divină echilibrând ceea ce părea nedrept. Acum, vreau să înțelegi ceva profund. Multe dintre lucrurile pe care le-ai pierdut recent nu au fost sfârșitul poveștii tale. Au fost curățarea înainte ca floarea să înflorească. Ai trecut printr-o etapă în care părea că tot ce iubeai era tăiat. Familiarul s-a prăbușit. Confortabilul a dispărut. Oameni despre care credeai că vor fi mereu acolo au devenit distanți, reci sau tăcuți. A durut, te-a confuzat, te-a făcut să îți pui la îndoială valoarea. Dar nu erai redus, erai rafinat. Crengile uscate au trebuit îndepărtate pentru ca viața nouă să poată crește. Legăturile care te secătuiau au trebuit eliberate pentru ca conexiunile reale să te găsească. Situațiile care te micșorau au trebuit să se termine pentru ca viitorul care te extinde să poată începe. Și știu că, în mijlocul acestor lucruri, ai încercat să găsești un sens, ai încercat să găsești un motiv, ai încercat să te convingi că ești puternic, doar că puterea de care aveai nevoie nu era aceea de a te împietri, ci aceea de a continua cu inima curată. Pentru că acolo unde te îndrepți, Dumnezeu nu te duce frânt pe dinăuntru, te duce întreg. Și de aceea, înainte să vină creșterea, energia ta este restaurată. Poate ai observat o oboseală fără un motiv clar, o tensiune acumulată în umeri, o strângere în piept, noduri în stomac. Corpul tău a purtat greutatea grijilor pe care nu le-ai spus cu voce tare. Fiecare "sunt bine", forțat în timp ce te destrămai, s-a instalat undeva în tine. Dar această greutate începe să se dizolve. Stresul care a rămas blocat în sistemul tău nervos este ridicat. Ciclurile de oboseală se rup. Norul de deasupra gândurilor tale se risipește. Vei observa asta mai întâi în lucruri mici, un somn puțin mai profund, o respirație mai ușoară, un gând mai puțin greu, o poftă de viață care revine fără să te obligi. Asta nu e imaginație, asta e pregătire, pentru că la ce folosește o binecuvântare dacă ești prea epuizat să o ții? La ce folosește o oportunitate dacă mintea ta e atât de obosită încât nici nu crezi că o meriți? Așa că, da, înainte ca ușile să se deschidă pe din afară, ceva se deschide pe dinăuntru. Și acum voi intra în inima acestei revelații. Ce vrea Dumnezeu să facă cu banii tăi? Fii atent, pentru că aici multă lume se distrage și nu vreau să pierzi esențialul. Poate ai simțit că banii pleacă mai repede decât vin. Poate ai trăit atât de mult timp în modul supraviețuire, încât suficient pare un vis îndepărtat. Te-ai întins, ai sacrificat, ai planificat și totuși te-ai simțit rămânând în urmă. Ai făcut deja calcule în minte la supermarket, ai ales ce era mai ieftin, ai tăiat ce îți plăcea și ai amânat ce aveai nevoie și totuși părea că viața te punea mereu înapoi în același colț. Ți-a fost deja frică să deschizi aplicația de banking, ți-a fost deja rușine să ai nevoie de ajutor. Ai adormit deja gândindu-te și dacă se întâmplă ceva și nu am cu ce. Acest ciclu al lipsei nu este identitatea ta. Această presiune nu este moștenirea ta. Și spun mai mult, există o energie în jurul resurselor tale care se schimbă acum, nu ca o magie iresponsabilă, ci ca aliniere și repoziționare. Dumnezeu nu vrea doar să-ți dea bani, Dumnezeu vrea să-ți dea înțelepciune pentru a susține ceea ce vine. Vrea să te scoată din disperarea care te face să accepți orice, oricum, la orice preț. Vrea să te scoată din frica ce te face să te vinzi ieftin, să taci, să te micșorezi, să te mulțumești cu firimituri. Vrea să pună în tine o siguranță care nu depinde de aplauze și nici de noroc. Și de aceea noi surse de venit, idei inspirate,
uși pe care nu le-ai luat în considerare, contacte, invitații, soluții creative, încep să se pregătească să se deschidă. Poate te gândești, dar eu nu văd nimic. Nu trebuie să vezi totul acum, trebuie doar să rămâi deschis. Pentru că există provizii care ajung în mod neașteptat. Există răspunsuri care vin printr-o conversație simplă. Există drumuri care se nasc dintr-un mesaj, dintr-un e-mail, dintr-o recomandare, dintr-o întâlnire. Și spun asta cu autoritate. Un seif care era încuiat deasupra vieții tale începe să se deschidă. Și se deschide nu doar ca să supraviețuiești, ci ca să respiri. Ca să trăiești cu puțină ușurință. Ca să nu mai simți vinovăție că îți cumperi ceva simplu pentru tine. Ca să poți spune da la ceea ce îți face bine, fără să simți că furi din viitor. Dumnezeu vrea să îți restructureze finanțele în favoarea ta, dar odată cu asta vrea să îți restructureze mentalitatea. Pentru că ai petrecut prea mult timp gândindu-te, cum o să mă descurc? Acum vei fi antrenat să gândești, cum pot să binecuvântez? Și această schimbare de perspectivă susține bogăția și susține bucuria, pentru că atunci când înveți să administrezi cu pace, banii încetează să mai fie un monstru care te urmărește și devin o unealtă care te servește. Știu că ai dovedit credincioșie în puțin, ai dat chiar și când abia aveai, ai ajutat chiar și când aveai toate scuzele să nu ajuți, ai împărțit chiar și când erai la strâmtoare, ai ținut piept mult timp, ai cărat oameni în spate în timp ce nimeni nu te căra pe tine. Și asta nu a fost irosit, asta a fost sămânță. Fiecare act de iubire a creat valuri. De fiecare dată când ai ales bunătatea în locul cruzimii, de fiecare dată când ai rămas blând, când ai fi putut deveni amar, totul a avut ecou. Și acest ecou se întoarce la tine ca favoare, ca uși deschise, ca bunătate neașteptată, ca oportunități care par noroc, dar sunt aliniere. Nu intri într-un moment de noroc aleatoriu. Intri într-un nou ciclu. Și dovada este că, pe dinăuntru, ceva a început deja să se schimbe. Ești mai aproape decât îți imaginezi. Ești la limita schimbării tale. Simte entuziasmul crescând în spiritul tău, chiar dacă circumstanțele tale par încă la fel, pentru că schimbările exterioare urmează adesea schimbării interioare. Mai întâi se schimbă energia, apoi se schimbă drumul, mai întâi se schimbă postura, apoi se schimbă ușile. Ai supraviețuit la ceea ce pe mulți i-ar fi dărâmat și onorezi supraviețuirea ta. Dar trebuie să îți spun, această identitate nu mai este suficient de mare pentru tine. Ești mutat de la a supraviețui la a prospera, de la a îndura la a te bucura, de la a rezista la a curge. Și asta îți răscolește sufletul, pentru că mult timp te-ai obișnuit cu strâmtorarea, te-ai obișnuit cu lipsa, te-ai obișnuit cu anxietatea. Aproape ai făcut din luptă casa ta, doar că acum cerul te cheamă într-un loc unde pacea nu este un musafir, ci locatar. Și de aceea unele lucruri au trebuit să iasă din calea ta. Oameni cu intenții confuze, planuri care te-ar fi rănit, conversații care te-ar fi tăiat, medii care ți-ar fi secătuit puterea. Nu poți căra bagajul de ieri în palatul de mâine. Nu poți trage în viitor pe cine nu este dispus să crească. Ceea ce se construiește pentru tine este prea sacru, prea strălucitor, prea expansiv pentru a fi îngreunat de ceea ce a fost. Și poate te gândești la familia ta, la copiii tăi, la neamul tău, la tiparele repetate de lipsă și frică. Ascultă cu atenție, vechile cicluri se rup cu tine. Tu ești cel care schimbă istoria, tu ești cel care rupe blestemul, tu ești cel care schimbă tiparul. Tu ești deschizătorul de drumuri. Datorită curajului tău de a te vindeca, copiii tăi și copiii copiilor tăi vor trăi mai ușor. Ei vor începe de unde tu ai petrecut ani încercând să ajungi. Ei vor privi în urmă și vor realiza că cineva înaintea lor a decis să nu continue același scenariu. Acel cineva ești tu. Și știu că pare mare, dar tocmai de aceea ai trecut prin atâta rafinare. Aurul trece prin foc, diamantul se naște sub presiune. Iar tu, fiule fiico, nu ai ars, ai fost purificat, ai fost șlefuit. Poți duce mai mult acum, mai multă iubire, mai multă responsabilitate, mai multă binecuvântare, mai multă bucurie. Și de aceea ceea ce vine trebuie să te găsească pregătit, întreg, conștient de valoarea ta.
Nu te vei mai mulțumi cu firimituri când te-ai născut să stai la o masă care dă pe din afară. Acum oprește-te cu mine pentru o clipă. Dacă aceste cuvinte rezonează, te invit să ancorezi acest moment încă o dată. Abonează-te la acest canal și comentează "Îmi revendic pacea". Nu este doar apăsarea unui buton. Ești tu spunând "Am terminat de repetat durerea, îmi aleg pacea", particip la propria mea vindecare. Pentru că atunci când alegi pacea, faci loc să primești. Când alegi pacea, vezi oportunitățile. Când alegi pacea, iei decizii mai bune. Graba te făcea să accepți puțin, frica te făcea să cazi în capcane, vina te făcea să te pedepsești. Dar acum mintea ta este spălată, viziunea ta este clarificată, iar ceea ce înainte părea confuz începe să capete direcție. Poate ai simțit că rătăcești fără hartă. Au fost zile în care ai pus totul la îndoială. Mi-am pierdut șansa, am luat-o pe drumul greșit. Mai este timp pentru mine? Ascultă asta clar. Nu ai întârziat. Nu ești pierdut. Ești exact unde trebuie să fii pentru ceea ce urmează să se desfășoare. Fiecare ocol ți-a rafinat discernământul. Fiecare întârziere ți-a ascuțit intuiția. Fiecare dezamăgire te-a învățat să citești semne pe care înainte le ignorai. Ceața care ți-a întunecat vederea se ridică și ești pe cale să înțelegi de ceul din spatele atâtor evenimente trecute. Piesele de puzzle se rearanjează și imaginea pe care o formează este mai frumoasă decât orice ai fi ales de unul singur. Și când asta va începe să apară, te vei uita în urmă și vei spune: acum are sens, acum înțeleg, acum văd de ce nu trebuia să fie în felul acela. Vei începe să te găsești la locul potrivit, la momentul potrivit, cu oamenii potriviți, fără să fie nevoie să forțezi. Ușile se vor deschide fără să implori. Oportunitățile te vor găsi fără să le urmărești până te rănești. Asta este aliniere. Asta este cerul răspunzând unei posturi pe care ai susținut-o chiar și când nimeni nu aplaudă. Vei observa că respiri mai ușor. Vei observa că strânsoarea se slăbește. Vei observa că lupta constantă începe să dispară. Și când va veni provizia, o vei recunoaște nu ca pe o lovitură de noroc, ci ca pe o consecință spirituală. Ai rămas blând când viața a fost crudă. Ți-ai păstrat inima deschisă când ar fi fost mai sigur să o închizi. Nu ți-ai lăsat sufletul să se transforme în piatră. Și de aceea Dumnezeu îți pune aur în mâini. Da, aur, în sensul de valoare reală, de resurse, de stabilitate, de confort, de frumusețe. Ai permisiunea să trăiești bine. Ai permisiunea să te bucuri de zilele tale. Ai permisiunea să experimentezi ușurința fără vinovăție. Și nu confunda asta cu vanitatea. Confortul nu este păcat când se naște dintr-o inimă aliniată. Stabilitatea nu este mândrie când se naște dintr-un proces de vindecare. Dumnezeu vrea să te scoată din starea de supraviețuire într-o stare de contribuție, ca să nu trăiești doar stingând incendii, ci construind, ca să nu trăiești doar rezistând, ci creând, ca să nu trăiești doar fugind de frică, ci mergând spre scop. Acum fii foarte atent la visele tale, la ideile tale bruște, la impulsurile blânde din inima ta. Poate te simți atras să vizitezi un loc anume, să trimiți un mesaj unei persoane anume, să începi un proiect pe care l-ai amânat, să studiezi ceva, să organizezi ceva, să închizi un ciclu. Urmează aceste impulsuri cu înțelepciune și pace. Ele nu sunt aleatorii, sunt firimituri de pâine care te duc la comoara ta. O echipă divină merge cu tine, rearanjând circumstanțe, aliniind timpi și pregătind rezultate favorabile. Și știu că poți gândi: dar am mai încercat înainte. Da, ai încercat înainte cu sufletul rănit, cu mintea obosită, cu inima neîncrezătoare. Acum e diferit. Acum nu încerci ca să dovedești ceva cuiva. Acum mergi pentru că știi cine ești. Ești iubit, ești protejat, ești ales. Nimic și nimeni nu poate bloca ceea ce a fost rânduit pentru tine de o putere mai mare decât orice rezistență umană. Și am nevoie să vizualizezi pentru un moment, fără frica de a părea prea mult, imaginează-ți că te trezești în curând și simți o pace pe care nu ai mai simțit-o de când erai copil, înainte de durerea din inimă, înainte de pierdere, înainte de anxietate. Imaginează-ți că te uiți în oglindă și vezi pe cineva radiant, încrezător, viu.
Imaginează-ți că îți deschizi facturile și simți mai multă ușurare decât panică. Imaginează-ți că primești o veste bună care te face să te așezi și să respiri adânc pentru că pentru o clipă nu-ți vine să crezi și apoi zâmbești pentru că înțelegi, asta era. Asta nu este gândire pozitivă goală. Asta este realitatea ta desfășurându-se. Datorii care păreau imposibile încep să se miște puțin câte puțin ca o ușă grea care în sfârșit cedează. Banii ajung prin canale așteptate și neașteptate. Și cel mai important, câștigi claritate pentru a păstra, a administra, a multiplica cu pace. Începi să realizezi că adevărata bogăție este susținută de un spirit aliniat, iar tu ești aliniat. Vei avea suficient pentru nevoile tale, pentru dorințele tale și pentru generozitatea ta. Iar binecuvântarea care se așează pe viața ta nu se oprește la tine. Ea se revarsă. Îți atinge familia, pe cei dragi, comunitatea. Rupe tipare în casa ta. Deschide drumuri pentru cei care vin după tine. Fiecare lacrimă pe care ai plâns-o a fost colectată. Nimic nu a fost irosit. Pentru fiecare an de luptă profundă, ești pregătit pentru ani de odihnă și restaurare. Pentru fiecare durere de inimă, o iubire aliniată cu adevărul tău este țesută în calea ta. Pentru fiecare pierdere, o restituire cu scop. Și pe măsură ce acest mesaj se apropie de sfârșit, nu vreau să lași acest sentiment să dispară. Păstrează această căldură în piept. Ia-o cu tine în fiecare cameră în care intri. Ia-o la muncă, acasă, în ziua ta. Nu ești aceeași persoană care a început să asculte aceste cuvinte. Ceva se schimbă deja în tine. Și când vibrația ta crește, ceea ce se potrivește cu această energie mai înaltă începe să se apropie. Oameni, locuri, oportunități, idei. Te-ai uitat la o bucată mică, dar cerul vede întreaga operă. Tu vezi doar pagina. Dumnezeu vede cartea. Și dacă astăzi aveai nevoie de o confirmare, iată-o. Epoca de așteptare se termină. Intri într-un timp de accelerare. Ceea ce înainte dura ani, va începe să se desfășoare în luni, uneori în săptămâni, nu pentru că ai forțat, ci pentru că, în sfârșit, ai încetat să înnoți împotriva curentului propriului destin. Înveți să plutești cu el, să ai încredere, să lași viața să te ducă spre ce este al tău. Și acum, pentru a pecetlui asta definitiv, te invit o ultimă dată. Abonează-te la acest canal și comentează „Îmi accept moștenirea divină”. Prin asta afirmi că nu îți mai privești viața din tribune. Participi, primești, incorporezi, împărtășești abundența, iar cuvintele tale nu ancorează doar pentru tine. Ele pot servi ca lumină pentru altcineva care citește, cineva care are nevoie să își amintească faptul că nu este singur în zilele următoare. Mergi cu capul sus, știind că cel care a așezat stelele ține și viitorul tău. Nu ești un accident. Ești un răspuns. Ești un miracol viu care respiră și se mișcă. Aceasta este ziua eliberării tale, ziua în care încetezi să crezi minciunile care ți s-au spus că nu ești suficient și începi să crezi adevărul despre cine ești cu adevărat. Ești o capodoperă în lucru, iar retușurile finale sunt adăugate chiar acum. Mergi înainte cu curaj. Mergi înainte cu iubire. Mergi înainte știind că zilele tale cele mai bune nu sunt în spatele tău. Sunt chiar în fața ta, așteptând să pășești în ele. Ești gata. Ești pregătit. Ești binecuvântat peste măsură. Schimbarea a început deja, iar noua ta viață începe acum.